În acest video vă vom prezenta serialele coreene care vor apărea în ianuarie 2024. Să începem! Kang Ji-yeon este căsătorită, dar căsătoria ei nu merge din cauza soțului egoist și a soacrei pretențioase. Soarta îi aduce două surprize neplăcute. Ea are cancer și va muri în curând, iar soțul ei o înșeală cu prietena cea mai bună. Ea intră într-o luptă fizică cu cei doi și este ucisă de soțul ei. Dintr-o dată se trezește cu 10 ani mai devreme și hotărăște să își schimbe viața și decide să își convingă prietena să se căsătorească cu soțul ei. Difuzat din 1 ianuarie 2024. Drama ne spune povestea de dragoste a unui prinț cu două personalități opuse și o fată care vrea să-l omoare, dar ajunge să se îndrăgostească de el. Fata este descendenta regală a dinastiei Yeon. Ea își ascunde identitatea și încearcă să-l asesineze pe rege, dar cade într-o capcană și se trezește a doua zi fără să-și amintească trecutul. Difuzat din 2 ianuarie 2024. Pe 5 ianuarie vor apărea ultimele episoade al serialului Gyeongsang Kuricha. Acțiunea are loc în anul 1945. Yoon Cheok vine în Gyeongsang pentru a-și căuta mama care a dispărut acum 10 ani. Aici ea îl întâlnește pe unul dintre cel mai bogat și cel mai influent locuitor ai orașului și dau peste un monstru făcut de oameni. Difuzat din 5 ianuarie 2024. Pe 5 ianuarie apare partea a doua a serialului Ije Kot Chuksumnida. Eroul principal nu a mai putut suporta tot rahatul care căzuseră peste el și decide să se sinucidă. Ofensată de atitudinea sa neglijentă față de moarte, aceasta vine să-l pedepsească cu jocul său, în care sărmanul băiat trebuie să retrăiască moartea iar și iar, intrând în corpul a 12 persoane care se află înainte de moarte. Difuzat din 5 ianuarie 2024. Personajul principal este văduvă de 15 ani. Ea face parte din cea mai prestigioasă familie nobilă din zonă. În timpul zilei, stă liniștită acasă și nu iese niciodată afară, dar noaptea, ea sare în secret peste zid și are grijă de oamenii care au nevoie de ajutor. Într-o noapte, îl întâlnește pe un ofițer și începe să viseze la o altă viață. Difuzat din 12 ianuarie 2024. La scurt timp după ce a intrat la facultate, Jian primește un apel de la poliția locală despre sinuciderea unchiului ei, care i-a devenit tutore după moartea părinților. Unchiul Jiman a fost întotdeauna tăcut și misterios, dar nu sinucigaș. Asasini de înaltă calificare încep să o urmărească pe fată. De aceea, ea se întoarce la un antrenament neobișnuit pe care a învățat-o unchiul ei. Premiera are loc pe 17 ianuarie 2024. Yoon So-ha moștenește mormântul familiei după moartea unchiului ei. După aceea, ea devine implicată într-o serie de incidente sinistre. Detectivul care investigează incidentele bănuiește că evenimentele recente care au avut loc în sat sunt legate de acel mormânt. Difuzat din 19 ianuarie 2024. În centrul acțiunii este un cuplu. Aceștia sunt căsătoriți de 5 ani și zilele în care ardeau de dorință sexuală au trecut de mult. Acum este un cuplu ofelit atât fizic cât și emoțional. Ca să câștige bani, ei devin o pereche de șantajiști care demasc cuplurile infidele. Difuzată din 19 ianuarie 2024. Drama ne spune povestea de dragoste a unui rege care luptă pentru tron și a unei spioance care se apropie de rege pentru răzbunare, dar în schimb se îndrăgostește de el. Difuzat din 21 ianuarie 2024. Moștenitorul răsfățat al unei familii bogate merge să lucreze detectiv și își folosește averea și inteligența pentru a prinde criminalii. Partenerul lui este un detectiv cu experiență pentru care noul ei coleg este mai degrabă o piedică decât un avantaj. Difuzat din 26 ianuarie 2024. Aceasta este o comedie romantică în care doi medici care se confruntă cu epuizare profesională încearcă cu disperare să iasă din criză. Aceștia locuiesc împreună într-o casă de pe acoperiș după ce și-au părăsit slujba de doctor. Difuzată din 27 ianuarie 2024.
După ce a fost trădată de soțul ei, personajul principal devine specialistă în divorț și oferă soluții perfecte celor care au fost nedreptățiți și vor să-și pedepsească soții. Colegul ei de afaceri a lucrat anterior ca procuror. Lucrând împreună, începe o relație romantică între ei, difuzată din 31 ianuarie 2024. Dacă doriți să învățați limba coreeană, înscrieți-vă pe grupul de pe Facebook Limba Coreeană pentru Toți. Aici veți găsi tot de ce aveți nevoie pentru a învăța limba și cultura coreeană. Abonați-vă pe canalul nostru și nu uitați să apăsați pe clopoțel pentru a nu pierde și alte videoclipuri de acest gen. Kamsahamnida!